Observ că feciorul cel mai mare, Cătălin, a venit cu acordeonul. Cătălin, te apropii? Cătălin este elev la Liceul de Muzică Ciprian Porumbescu, la clasa profesorului domnul Știucă. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Uite, eu sunt obișnuită să văd copiii cântând pe scaun, urcați pe scaun. Astăzi eu am să-ți ofer scaunul ca să te așezi, presupun că acordeonul este greu. Ce o să ne cânti? Piesa lui Marcel Budală, La cules de vii. Telespectatorul este obișnuit să o asculte pe Anișoara Davija cu Am un băiat ca o floare. Astăzi, minunata artistă ne-a adus un cântec în premieră. Așa este, multă lume mă tot întreba de ce cânti Am un băiat ca o floare când tu ai doi. Și cu această ocazie eu am făcut această melodie, Puișorii Mami Pui, melodie și aranjament Viorel Scutaru și, desigur, cu orchestra Lăutarii dirijată de maestru Nicolae Botgros. Ne face o deosebită plăcere să o ascultăm. Nici bogății, puișorii mami pui, cresc cu dragoste doi pui, puișorii mami pui. Ei sunt bogăția mea, puișorii mami pui, îmi fac frumoasă viața, puișorii mami pui. Am două flori în grădine, două raze de lumine, ale măicuței comori, feciorii mamei feciori. Ei sunt tot ce am mai bun și puterea mea de acum. Sunt florile tinereții, mângâierea bătrâneții. Mami pui și crești un puiuț de om, puișorii mami pui. Să-ți faci o casă frumoasă, puișorii mami pui, și copii cu minți la masă, puișorii mami pui. Am două flori în grădine, două raze de lumină, ale măicuței comori, feciorii mamei feciori. Ei sunt tot ce am mai bun și puterea mea de acum. Sunt florile tinereții, mângâierea bătrâneții.
puișorii mami pui, doar copiii să-mi ajut, puișorii mami pui, cer zile și sănătate, puișorii mami pui, și copii cu bunătate, puișorii mami pui. Am două flori în grădină, două raze de lumină, ale măicuței comori, feciorii mamei feciori. Nimic, Doamne, n-aș mai vrea, sănătate i-aș vedea, oameni buni și de ajutor, cum era bunicul lor. Vă mulțumim că ați ales în această zi mare să fiți alături de noi pe Vatra Satului. Vă așteptăm și la anul și primiți tradiționala Pască. Vă mulțumim frumos și tuturor telespectatorilor vreau să le urez un Paște fericit, căldură și lumină în sufletele dumneavoastră.